Bun, hai să la toată lumea și bine ați la un nou episod de pe acest canal. Un episod dintr-o serie de GTA San Andreas Multiplayer, tot aici pe serverul R2G Times. Bă băieți, vreau să vă mulțumesc enorm pentru cele 22 de like-uri strânse la primul clip de pe acest canal. Vreau să spun că m-a motivat foarte mult să continui să postez și pentru asta vreau să vă mulțumesc enorm. Deci, nu uitați să apăsați din nou butonul ăla de like și de subscribe, să activați și clopoțelul ca să fiți notificați de fiecare dată când postez. MS. Bun, i-am răspuns și la băiat, deci nu uitați să apăsați butonul de like, de subscribe și să activați clopoțelul ăla ca să fiți notificați de fiecare dată când postez un nou videoclip. Bun, bă băieți, în acest videoclip vreau să vorbim puțin despre planurile mele de pe acest server. Vreau să încerc scuze dacă mai am punele zgomote pe fundal, dar i-am pe ai mei în camera cealaltă care se uită la televizor și... Da. Bun, trecem peste toate astea, băi. Momentan mai am puțin și eu rank 4 în facțiune. Mi-aș dori enorm de mult să obțin o funcție tester responsabil sau altceva. Bun, îmi cer scuze pentru pauza pusă pe videoclip, dar am fost să le spun palor mei să lasă puțin mai ușor, că nu știu, aveau. Deci bun, să revenim la subiect. Băi, pe acest cont aș vrea să obțin în primul rând o funcție în facțiune. Pe asta mi-o doresc momentan cel mai mult. Pare, nu știu, am făcut niște setări la Bandicam și se pare că am puțin lag. Sper să nu fie un lag imens. Dacă observ că merge destul de greu filmarea, nu o să-l postez. Deci dacă nu apare videoclipul, mai ales tu, Sorin, care mi-a dat SMS, dacă videoclipul nu apare, înseamnă că am avut un lag prea mare, așa că videoclipul nu va fi postat. Bun, deci pe lângă funcția pe care aș vrea să o obțin în facțiune, la 150 de ore mă gândesc să aplic la helper, dar nu știu care sunt șansele. Iar pe viitor, dacă cumva voi face un faction history destul de frumos, pentru că asta îmi doresc, că ăsta e și scopul pentru care am creat contul, aș vrea să aplic la funcția de lider. Bineînțeles, după cum am spus și în clipul anterior, aș vrea să candidez ca primar. Deci, asta fiind peste 80 de zile, dacă nu mă înșel report. Am blocat. Eram sigur că o fac. Probabil dacă nu mă omoram cu reportul, scăpam. Dar... Bun, deci aș vrea să aplic la lider sau să candidez ca primar la LSC. Poate până atunci nu mai bine ne strângem și noi mai mulți pe acest canal și o să am mai multe voturi din partea voastră. Deci m-aș bucura enorm să obțin o funcție. Așa că vă rog să apăsați butonul de like și de subscribe ca să fim și noi cât mai văzuți pe YouTube și să strângem cât mai multe voturi când se va alege primarul la LSC. Bun, se pare că niciun admin nu vine, ceea ce nu mă prea bucură, pentru că băi, am un ping cam mare din câte văd eu. Ping 21. Băi, nu e mare. Bun, haideți să vă și cât mai am până iau rank cap. Am 24 de zile, deci mai am 4 zile și o să iau rank cap. Mâine este marți, sunt la școală. Astăzi nu m-am dus. Am avut puțină treabă prin orașele alea. N-am avut chef de liceu, așa că am stat acasă. Vreau să încerc să zic că n-am păsat până la ora asta, dar am avut treaba, am stat prin oraș. A avut fratele meu oraș, am fost să-l susțin. Bineînțeles, a fost admis. Pentru că știa destul de bine să conducă. Cei trei polițiști erau foarte pai dracu, ca să o dăm pe aia dreaptă. Au fost vreo persoane. A dat primul, a picat, al doilea nu s-a asigurat la ieșire de pe platou, a picat, al treilea
l-a picat pentru neacordare de prioritate, al patrulea a luat, nu mai e nevoie, nu mai e nevoie. Mersi. Așa. Al patrulea a luat, al cincelea a picat, a dat fratele al șaselea, a luat, după care nu știu ce s-a mai întâmplat. Mamă, afaceri ilegale. L-a spart pe băiat. Bă, sper să nu am lag mare pe videoclip, nu știu de ce mi se mișcă jocul atât de rău, trebuie să fac setările la Bandicam, am văzut că nu se vede nici full screen pe YouTube. Dacă cumva știți vreunul dintre voi ce are și mă puteți ajuta, v-aș ruga din suflet. Nu am un calculator foarte performant, am un calculator cu un dual core la 2,95 GHz sau 2,93 Gen, 8 GB de RAM cu o placă video Nvidia GeForce Neo, dacă nu mai înșel, de 3 GB, deci eu nu vă gândiți că am cine știe ce calculator de gaming, de asta joc și cu un mod pe puțin mai low, chiar este low, să nu vorbim ce nu trebuie, este un PC low, un modpack low, dar sincer mă mulțumesc că pot filma cât de cât pe el. Bun, păi vreau să vă rog, dacă ați ajuns până în acest moment, să îmi lăsați un comentariu cu, nu știu cu ce să vă zic, să-mi lăsați comentariu. Vreau să-mi lăsați un comentariu cu rank 4 în comentarii, ca să văd cine a ajuns până în acest moment. Iar în videoclipul celălalt mă gândesc să fac un giveaway, nu prea mare, nu prea mic, deci stați alături aici și apăsați butonul ăla de like și de subscribe, pentru că chiar mă gândesc să fac un giveaway. Bă, cred că cam atât și cu acest videoclip, pentru că jocul se mișcă destul de în lag și mă enervează. Eu am fost Licănu, voi ați fost pe canalul meu. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenția acordată. Nu uitați de butonul de like, subscribe și clopoțel. Iar noi ne vedem data viitoare. Salut!